Crăciunul în tabără de George Coșbuc. Pe câmpia Smârdanului 1877. Și acei ce de-a pururi au glume, azi tremură muți și înghețați în jalea cea fără de nume. Pustii ei simt și aruncați departe la margini de lume. Iar codul îngropat e în zăpadă, nu-i ușă, nu-i cale, nu-i loc. În haine, ca în zi de paradă, țin pânea înghețată la foc, stând unul într-altul grămadă. E freamăt în zare, e tunul, ori cântec de clopot din sat. Crăciunul e astăzi, Crăciunul. Flăcăii țin capul plecat și plânge necat câte unul. Ard vesele flăcări pe vatră și ai casei la masă gătiți. Vin oaspeți și cânele latră. Le ies înainte grăbiți ai casei pe pragul de piatră. Iar pânea pe masă, vecină, pe neted întinsul ștergat cu vinul din oala cea plină. Și însuși bunicul, cel rar la vorbe, azi râde și închină. Cu cârpa la spate legată, nevasta se învârte, având spre toți câte o vorbă îmbunată și locuri pe laviți, făcând e suflet și inima toată. Din leagăn îi bâlbâie odorul, se luptă din mâini și e în zor să-și ducă la gură piciorul. Afară e soare sub nor, dar haină de aur e norul. Și hohot de râset în stradă și însuși bunicul acum se îndoaie spre geamuri să vadă amestecul vesel din drum și lupta cu plumbi de zăpadă. O ceată mai mare de fete au prins de flăcăi mai puțin. Și-a prinsă e lupta între cete și toți de zăpadă sunt plini și în gură și în sânul și în plete. Și aici, în pierduta câmpie, sunt ninse cărările acum. Se zbuciumă vântul în mânie, iar corbin pribeagul lor drum dau roate prin zarea pustie.